A revenit alături de dumneavoastră în tema profeție, miracol, erezie, invitatul meu din această seară fiind Oreste Teodorescu. Oreste, zic să închidem bucla întunecată a ceea ce a fost erezie, să sperăm că mai există la ora actuală erezie pe pământ? Mai sunt eretici? Unde există fanatism, ultradogmatism, automat va apărea și conceptul de erezie. Cine se opune nouă este un eretic care trebuie să fie A. ars păruc, B. trimis la pădure, C. ridiculizat, E. aruncat cu pietre în el și așa mai departe. Ieșind din zona întunecată, propun să intrăm în zona mai plină de lumină, să-i spun așa, cea a profețiilor și a miracolelor. Și aș începe mai întâi cu profeția însemnând ceea ce profețește cineva, prorocie, prevestire, prezicere și alăturat fiind cuvântul de proroc. Întrebare. Trăim într-o lume a profețiilor de ceva timp încoace. De ce și cine este ținta? Care este motivația acestei manipulări? În primul rând, cred că trebuie să facem o diferențiere substanțială între înainte vedere cu Duhul și clar vedere. Înaintea vederea cu Duhul este o facultate supranaturală, supraomenească și este duhovnicească, pentru că se și numește înainte vedere cu Duhul. Omul nu are în interiorul moștenirii sale genetice sau a plecării lui către ocult, ezoteric și altceva, această capacitate de a vedea înainte cu Duhul. Această capacitate o au doar cei peste care se pogoară Duhul Sfânt. De aceea ei se mai numesc și duhovnici. De ce? Pentru că și noi cerului îi spuneam cândva văzduh. Și atunci înțelegem lucrurile cu totul și cu totul mai în profunzime. Clarvederea însă este o facultate omenească. Orice om care înțelege bine că prezentul e o consecință a trecutului și atunci și viitorul nu poate fi altceva decât o consecință a prezentului, printr-o minte foarte analitică și printr-o capacitate de analogie și de sinteză, poate prefigura așa un posibil viitor, ca într-o clar vedere. Între Hrist și Antichrist este o diferență ca o virgulă. Așa e în jocul ăsta, e foarte subtil. Înaintea vederea cu Duhul este o facultate dumnezeiască dată omului pentru a ști la ce să se aștepte și pentru a-i conduce pe cei rătăciți din nou pe o cale corectă. Și atunci este un dar. Este ca și cum tu ai juca un joc în care ți-ai cam prins urechile așa, nu mai ai nicio soluție, că ești înconjurat de tot felul de mostruleți din soft și când pare că nu mai e nicio soluție, ți apare undeva în dreapta ecranului o bulă în care spune du-te la dreapta, mai fă și la stânga, apasă pe butonul cu tare și vei ieși. Asta este înaintea vederea cu Duhul, așa ca să o înțeleagă și tinerii care se pricep mai bine la calculatoare. Clar vederea este o chestiune pe care omul și-o impune singur, știi? Să vedem cum o să fie, ce o să fie, ca să putem să creăm niște scenarii posibile, nu? China, metafizica chineză are acest capitol I Ching care despre asta vorbește, despre cele 64 de scenarii posibile pe care orice alegere am face-o ne încadrează într-un anume arhetip. Aia e clar vedere, nu este înainte vedere cu Duhul, este forțată de om. Cealaltă vine de la Dumnezeu către om. Și însuși Hristos ne spune că va veni vremea cea de pe urmă în care se vor înmulți profeții mincinoși. În Noul Testament chiar și spune lucrul ăsta. Asta e un semn al venirii. de proroci mincinoși. Prorocii au fost foarte puțini pe pământul ăsta, pentru că și apostolii n-au fost 1.200.000, au fost doar 12. Cantitatea nu ține cont de calitate întotdeauna, iar calitatea cu atât mai puțin ține cont de cantitate. Și atunci, de aceea, în religii, că vorbim de iudaism, că vorbim de creștinism sau că vorbim de islam, în islam există un singur profet, Mahomet, care este profetul Mahomet. În creștinism există Ioan Botezătorul, care îl profețește. Și ultimul
Înainte mergătorul. Da, este înaintea mergătorului lui Dumnezeu, deci este un singur profet care aparține atât Vechiului Testament cât și Noului Testament, pentru că îl aduce pe Hristos, îl botează pe Hristos, îl mărturisește pe cel viu. În iudaism sunt câțiva proroci și câțiva profeți, foarte puțini de-a lungul mileniilor care s-au scurs. Și atunci, când se aglomerează pe centimetru pătrat, adică e o chestiune care ține și de bunul simț istoric. Adică noi vedem că pe o perioadă în care s-au manifestat și desfășurat trei mari religii, iudaism, creștinism și islam, sunt profeți și proroci de maxim în număr pe degetele de la cele două mâini. Și ei au avut o contribuție substanțială la desăvârșirea sau la drumul nostru către spiritualitate și către înțelegerea lucrurilor. Păi, puțin sunt trepte solide pe care omul a urcat în evoluția lui spirituală. Și constatăm așa că de până 1940-50 încoace, numai la noi cel puțin acum, ca să ne și amuzăm un pic într-o Românie din asta ultra-ezoterică și ultra-ocultă, domne, sunt atâtea mămăiți și atâția tătăiți și atâtea domnișorele sau domni care sunt profeți, sunt clarvăzători, sunt șamani, care fac drept și adică astea toate țin de un soi de zminteală a vremurilor de pe urmă. Mai avem și acea poveste vikingă care am trecut-o în februarie anul curent, Brio, pe 22 februarie, în care se profețea sfârșitul lumii. Păi da, aici legenda vikingilor și așa mai departe. E tot o întoarcere împotriva chiar și a lui Hristos, pentru că Hristos a spus că sfârșitul lumii doar Tatăl îl știe, dar important e pentru noi să ne pregătim ca și cum ar fi mâine. Dar nimeni nu știe, nici eu, spune Hristos, nici eu, nici Fiul, nu știm, nu știu, când Tatăl va hotărâ end of the game. Asta, cel care a generat acest joc, nu ca să ne rămânem cumva în spațiul virtual, cel care a declanșat jocul este doar el, este cel care îl poate și opri. Și atunci mi-amintesc acum că așa, apropo și de amuzament, s-au făcut statistici ale falselor profeții și ale îmbogățirii celor care au știut să conducă foarte bine această manipulare. În anul 666, era noastră, întrucât cele trei cifre se alăturau într-un mod foarte tenebros, așa, pornind de la acea cheie din Apocalipsa Sfântului Ioan, că numărul numelui bestiei va fi 666 și este un număr de oameni, că e citatul complet. S-a profețit în tot spațiul creștin că vine Armagedonul, că ăsta este finalul. Și foarte mulți oameni și-au vândut tot ce aveau și au donat bisericilor și mănăstirilor respective. În 667, 668 se constata următorul lucru. Foarte multe biserici și foarte multe mănăstiri proliferaseră într-o abundență economică, iar mulți nobili, cavaleri și ăștia erau foarte săraci, dar erau bucuroși că n-au murit. Și preoții atunci au zis: dom'le, vedeți, dacă v-ați donat toate averile bisericii și cu tare, Dumnezeu a fost bun și ne-a îngăduit și milostiv și iată, v-a costat toată averea voastră muncită cu sudoarea frunții voastre, dar sunteți vii, nu? Ați scăpat? A scăpat. În anul 1000, a trecut 1000 de ani de la evenimentul, deci musai 999 spre anul 1000 o să fie o apocalipsă, o nenorocire. Și la fel, unii au proliferat alții. Mergem în 1999 spre anul 2000, că doar l-am traversat cu toții ăștia care... Atunci am avut și o eclipsă de soare în 1999. Ne mai amintim. Tome Soto era prevestit deja sfârșitul prin eclipsa celebră de soare. Absolut. Și atunci toți am fost pregătiți că vine nenorocirea. Noroc că noi nu prea aveam ce să ne mai vindem în 99, că eram săraci. Dar în 2012 nu a fost în 2012 universal așa valabilă temerea că, domne, conform profeților maiașe, gata, vine ceva, o nenorocire, o centură de fotoni pe care o să ne... Gata, s-a terminat. Și sunt niște prezbiterieni, niște băieți din ăștia de pe Statele Unite, neoprotestanți, care au spus: domne, cu precizie, ora, data, când tsunamiul va distruge. Și în America, niște organizații din astea pseudo-creștine sunt miliardare acum
în dolari pentru că au tezaurizat informația. Plus că acum, doamne, cu profețiile astea s-au îmbogățit și supermarketurile, nu? Absolut. Adică omul, ca să e minunat în jocul ăsta în care și dracu își bate joc de proști, adică vine sfârșitul lumii mâine și eu azi mă duc la supermarket și îmi cumpăr depozite de alimente ca să-mi ajungă până mâine. Adică, măi, oameni, bă, da, atunci fiecare pasăre, nu, prelimba ei pierde până la. Absolut. Spuneai de 666. Uite, Getodaci iubeau numărul 666. Era numărul lor sfânt chiar. Măi, să știi că lumea antică... Sunt înscrisuri care dovedesc că tracii au avut un tabu pentru 666. Da, aici e... SSS mai se scria... Trebuie să înțelegem noi aici că e vorba de materializare. 6 este o cifra Pământului. Este numerologie, 6 reprezintă poarta de comunicare cu energiile pământești, subpământești, cu neamurile, cu instinctele de procreere și așa mai departe. Ca să vină în completarea informației dată de tine, din punct de vedere herțial, câmpul nostru energetic, care se numește Muladhara și este primul situat între organele genitale și anus, care în aura noastră asigură primul corp energetic după cel material sau în interiorul celui material, acea rezonanță cromatică de roșu din aură, are ca valoare herțială, se exprimă în herți, în 666 de herți. Și atunci, pentru cabaliști, în general, pentru cei care au studiat partea ascunsă, puterea ascunsă a cifrelor și a numerelor, 666 este o poartă de materializare. Noi, dacă pornim de la o cunoaștere duhovnicească a Evangheliilor și a Bibliei, noi suntem niște duhuri, da, care au picat în materie, au fost seduse de alte duhuri mai bătrâne să se înregimenteze lumii materiale. Și atunci toată lumea antică, aceea care prețuia aurul, care prețuia bogăția asta telurică, țineau foarte mult la materializare. Dar dacii mai puțin decât alții, pentru că, de exemplu, ei se bucurau când murea câte cineva. Sunt foarte puține popoare, noi mai suntem parte din chinezi, pentru că se vede și în budismul de tip chinezesc, mai degrabă decât de cel indian, că atunci când moare cineva, ținuta de doliu este albă. Și în Japonia la fel. Și în Japonia la fel. Și atunci la noi, că suntem vechi și noi poate la fel de vechi ca și chinezii și japonezii, când mai morea câte cineva, era prilej de bucurie, nu de întrisare, pentru că se întorcea duhul acasă. Și chiar și în cartea tibetană a morților se spune: nu plângeți când moare cineva, pentru că nu-l lăsați să moară, sufletul lui se zvârcolește. Da, pentru că bucurați-vă ca el să se desprindă. Sufletul a fost foarte obișnuit cu, pentru că în funcție de prospețimea întrupării, Duhul s-a bucurat de altceva, că era o altă lume, cu mistere, cu taine, cu senzorialități. Îngerii nu au corpuri și neavând corpuri nu au simțirile astea omenești pe care le avem noi, plăcere, durere, întristare, material, carnal. Și atunci e și o voluptate a carnalului. Hai să ne întoarcem în antichitate și să vedem toate orgiile alea care erau celebrate, nu ceva ce nouă astăzi ni se pare de-a dreptul abracadabran, dar cultul dionisiace și toate culturile astea orgiastice din toată lumea nu făceau altceva decât să celebreze această energie materială a materiei. Și atunci nu e de mirare că trebuie să vină Hristos să ne desprindă, să ne deshoameze de treaba asta. Pentru că noi, rămânând în tot timpul într-un senzorial și într-un permanent raport plăcere-durere, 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 noi nu ne mai putem cunoaște adevărata noastră natură. Și astăzi publicitatea, de exemplu, nu operează cu aceleași instrumente, adaptabilitatea omului de la plăcere la durere, teama de durere și așteptarea plăcerii. Acesta este un mecanism psihologic care stă la baza oricărei manipulări. Oricare dintre noi ne temem și vrem să fugim de durere, dacă nu suntem sadomazochiști, și slavă Domnului că sunt puțini, adică e o patologie medicală, și așteptăm
fremătăm la gândul că urmează plăcerea. Așteptarea plăcerii, spun psihologii junghiști, este mai puternică decât însăși plăcerea. Și gândiți-vă la un copilaș căruia îi spui că într-o jumătate de oră ajungem în Disneyland. El deja începe să freamete, totul să dea din piciorușe și să nu mai... Și atunci așteptarea plăcerii face din om victima sigură a manipulării. Și atunci publicitatea este o... Nu este o capcană presărată cu multe plăceri pe care omul trebuie să înceapă să și le caute. Absolut. E cam așa se întâmplă și în alte planuri mai profunde. Dacă mergem acum pe palierul miracolelor, lăsând partea profetică la o parte și chiar criticând naivitatea multor indivizi ai speciei umane care, din păcate, n-au evoluat pe scara inteligenței, au rămas captivi. Dar știi care e chestiunea, vezi tu? Nimeni nu ar putea să-și dea seama că a devenit inteligent dacă n-a fost înainte prost. Ca prin comparație să știe că a devenit inteligent. Și atunci vezi că nici aici nu e bine să judecăm. Pentru că prostia e minunată, pentru că e antecamera inteligenței. Dacă n-ai fost prost, de unde să știi că vei fi inteligent sau că ești inteligent? Exact, ca la începutul emisiunii, când am spus că nu poți ști binele dacă n-ai cunoscut răul. Absolut, evident. Păi, așa și aici cu prostia. Și atunci noi, să zicem, în capul nostru niște oameni care să se cred inteligenți, nu putem să judecăm pe alții că sunt proști, pentru că e bine că sunt proști acum, pentru că ei au șansa să devină inteligenți, pentru că prostia doare, că Dumnezeu e bun și a făcut prostia să doară. Noi zicem că prostia nu doare. Doare. Hai să ne uităm dintr-o altă perspectivă la comediile cu Stan și Bran. Sigur că eu când stau în scaun, în fotoliu și mă uit la televizor, râd de cât de proști sunt Stan și Bran, dar ei acolo când își dădeau picioare unul altele, le cădeau frișca în cap și astea, îi durea. Nu? Și atunci eu râd acum de durerea prostiei unora. Că comedia este o artă care speculează prostia omenească. Noi râdem de prostia omenească. Da. Și atunci prostia e bună. Pentru că ea conduce inevitabil prin durere către inteligență. Corect. Unii se încălzesc, spune și latinul, erare humanum est, perseverare diabolicum, adică bă, dacă ție îți place să fii prost, atunci nu mai ești om, devii diavol. Că și lor le place să fie drac în loc să fie înger de multe ere, ca să spun așa. Pasiunea vieții lui. Da, pasiunea vieții lui este să fie el. Da. Păi da, mă, da, e puțin, poți să fii mai mult decât atât. Sigur că da. Și ajungând totuși în zona miracolului, Oreste, miracolul ca și termen are mai multe conotații, dar aș vrea să mergem la acea conotație pe care a atins și barierele istoriei și au rămas în timp lucruri bine știute de mulți, și aici mă refer în principal la creștini. Este inutil să dau exemplele Fatima, Lourdes și multe alte exemple, dar aceste miracole, căror principii se subordonează, cum se produc și de ce se produc? Cine este cel care percepe un miracol și cine nu poate percepe un miracol? Miracol, tocmai pentru că se și numește etimologic așa, este o întâmplare supraomenească. Adică nu este rodul, miracolul nu este rodul nici al raportului cauză-efect, nici a contribuției omenești la el. Deci e clar că e dintr-o altă dimensiune, e dintr-o altă imperceptibilă dimensiune. de noi. Este exact ca în exemplu cu jocul respectiv. Dom'le, totul pare pierdut și dintr-o dată apare așa o bulă pe care scrie apasă pe escape și pe F5 și a ieșit din joc. Era un miracol virtual, adică bă, nu părea că nimic nu se mai poate întâmpla, dintr-o dată se întâmplă ceva. Și atunci miracolul este o dovadă a prezenței bunăvoinței lui Dumnezeu în această poveste în care, sau din care facem parte și noi. Acum, toți cei care au în sufletul lor nostalgia, dorul, credința în Dumnezeu, sunt părtași miracolului respectiv, pentru că e vorba de frecvența sufletului, de aceeași vibrație. E ca la radio. Pe o scală se prind toate posturile de radio care emit în herții respectivi, adică cine se aseamănă se adună, nu? Și atunci dacă omul este în rezonanța lui Dumnezeu, percepe miracolul.
Dacă omul este satanizat așa pe dinăuntru, cum și spune frumos Părintele Arsenie Boca, că da, omul este un înger, dar care s-a satanizat și a satanizat chipul lui Dumnezeu în el. Și atunci aia care sunt încuiați, așa, înrăiți, pe calea pierzanii, așa, într-un sens, aia nu perce miracolul, nu trece miracolul pe lângă ei și nu-l cunosc pentru că nu rezonează cu el. Eu dacă habar nu am cum arată 100 de euro, să spunem, tu îmi pui 100 de euro pe masă și eu habar n-am ce înseamnă și asta înseamnă că nu văd 100 de euro, nu? Că dacă nu o cunosc, nu știu ce e, nu o văd. Sunt foarte multe teorii chiar științifice care demonstrează că lucrurilor pe care noi nu le cunoaștem esența și natura, nu le vedem forma. Și atunci trecem pe lângă un tramvai și nu știm ce e dacă n-am aflat vreodată că ăla e un tramvai. Un mijloc de transport. Chiar. Da, adică și atunci de asta și foarte multe centre de putere încearcă cumva să ne țină cât mai mult în neștiință, ca să nu recunoaștem ceea ce se întâmplă probabil dintr-o sferă superioară nouă. Recent apăreau chiar simbolul crucii pe un trunchi de copac. Nu contează esența acelui copac. Părinții bisericii respective din vecinătate spuneau că este un semn divin. Putem trage o astfel de concluzie? Noi aici putem să apelăm la niște înțelepciuni ceva mai vechi, chiar o înțelepciune rabinică, care spune așa, apropo de condamnarea Sfântului Ștefan pentru erezie, ca să ne întoarcem. Da, de unde am plecat. Și un rabin acolo extraordinar, care avea după aceea să și inspire niște sfini creștini, care spune, dacă omul acesta vorbește de la sine, de ce să-l condamnăm? Pentru că vorbele lui nu vor prinde rădăcini. Și atunci ce, ne umplem mâinile de sânge omorând unul care cât o să spună? Păi o să spună un an, 2, 3, 4 niște cuvinte peste care se va așterne praful dacă nu sunt de la Dumnezeu. Dar dacă cuvintele astea sunt de la Dumnezeu, cine suntem noi să-l omorâm? Și acest rabin pe care îl chema Bartolomeu a creat această posibilitate de a găsi un răspuns mai onest. Miracolul, dacă vine într-adevăr de la Dumnezeu și nu este forțat cumva de om, că s-au mai văzut miracole din astea făcute și de om, așa cumva, el va rodi și va produce ceva dumnezeesc, adică la capătul unui miracol se va simți prezența lui Dumnezeu, că Dumnezeu este autorul miracolului respectiv. Dacă miracolul respectiv nu produce nimic, nu modifică nimic, nu schimbă nimic, atunci nu mai este miracol, este un fals miracol. De aceea și părinții bisericii, chiar și a bisericii catolice și a bisericii ortodoxe, se exprimă foarte rezervat cu privire la apariția unui miracol. Adică biserica, până autentifică un adevărat miracol, trece pentru un proces îndelungat de analiză, de introspecție, de investigație, chiar de detectivistică, așa. Este ca la exorcizare. Până să constate biserica că cineva este cu adevărat posedat, e un întreg ansamblu de informații care se pune în mișcare acolo. Nu toate osemintele care nu au putrezit sunt considerate o mărturie a sfințeniei. Sunt chiar foarte mulți duhovnici care spun că neputrezirea corpului este un semn diabolic și nici de cum hristic. Pentru că omul trebuie să se ducă, să se desfoameze din materie. Și atunci pământul din care vine trebuie să se întoarcă în pământul care vine. De aceea aici e o întreagă problematică a oaselor sfinte și așa mai departe. Da. Dar intrăm într-un alt. În altă zonă. Oreste, în perioada 7-9 mai 1999, Papa Ioan Paul al II-lea a pus piciorul pe pământul României și a sărutat pământul României și a spus că România este grădina Maicii Domnului. Ne scapă nouă ceva, știe ceva Vaticanul și nu știam noi.
Nu, noi știm asta, pentru că dacă ne uităm în... Pentru că o astfel de afirmație este extrem de importantă la Papa, nivelul întregii creștinătăți. Papa Ioan Paul al II-lea nu a făcut altceva decât să confirme Duhul lui Dumnezeu care este prezent oriunde. Și a fost prezent probabil și în Papa Ioan Paul al II-lea. Noi știm din colindele noastre, noi știm din mitologia noastră populară, noi știm de la bunicii noștri că pe pământul ăsta a umblat și Sfântul Ion, și Sfântul Gheorghe, și pururea Fecioara Maria cu pruncul în brațe, chiar și Tatăl și Sfântul Duh în straie populare. Aici, dacă ne ducem la esența miturilor și originilor noastre strămoșești. Și atunci noi avem o adevărată trăire lăuntrică față de Sfânta Fecioară Maria, pentru că e cea mai presus de heruvim și de îngeri, este cea care sau cea căreia îi se închină majoritatea femeilor din țara noastră când se află într-un impas. E acatistul Maicii Domnului, acoperământul Maicii Domnului, sunt rugăciunile de bază pe care femeile noastre le învață pentru a se desăvârși pe calea mântuirii. E un pământ binecuvântat ăsta, e o gură de rai, nu? Știm asta. Iar probabil că Sfântul Papa Ioan Paul al II-lea, că a fost deja canonizat, la nivel de trăire duhovnicească, lăuntrică, el a rezonat foarte bine cu acest pământ binecuvântat de Dumnezeu. Că e un pământ binecuvântat de Dumnezeu, un pământ foarte blând. Nu te mușcă nicio anaconda de gleznă, nu-ți vine niciun vultur să-ți ia trapezul din zbor. Nici o tarantulă, nu? Nu vine scorpionul peste tine, nu te omoară nimeni sau nu te omora nimeni până mai de curând așa. Subtil. Te împiedicai și tu de ceva și vezi că era o castravete roșie, deci aveai ce să mănânci. Cade pară mălăiață în gura lui nătăfleață, adică te întinzi pe spate și îți mai cade o fructă în gură, adică este ca un rai pe pământ aici. Și atunci raiul este grădina Maicii Domnului, nu? Că așa e raiul, e grădina Maicii Domnului. Dacă în rai este Iisus, care este Fiul Maicii Domnului, pe cine stăpânește grădina? Mama lui, nu? În încheiere aș vrea să prezint prietenilor noștri telespectatori niște cărți care le găsesc la librăria Alexandria. E vorba de Codul lui Oreste. Evident, autorul Oreste Teodorescu. La sfârșit va fi începutul, asta în 2012 lansată, nu? Da, în 2011. 2010 și 2011 celelalte cărți. Și Demonii puterii în democrație, tot de Oreste Teodorescu. Și de ce nu, cartea Cărarea Universului, semnată de Doru Bem, prietenul nostru comun. Prietenul nostru comun, care își cere scuze că n-a putut și el participa la această emisiune. Mai sunt ocazii. Cu siguranță. Noi nu profețim niciun sfârșit. E clar că ocaziile vor fi în viitorul apropiat. Oreste, îți mulțumesc foarte, foarte mult. George, eu îți mulțumesc în primul rând pentru constanță, faptul că te-ai încăpățânat în sensul bun să duci această emisiune și acest tip de emisiune către public într-o lume care a început să prețuiască din ce în ce mai puțin cartea, cultura, gnoza, ezoterismul, lucrurile care țin de o anumită șlefuire interioară. Nu pot decât să te încurajezi și să-ți asiguri respectul pe care ți-l port, pentru că eu știu pe propria piele cât de greu este să o ții langa așa cu a ta, fără să intri într-un joc care ar fi putut cu siguranță să-ți aducă mult mai multe satisfacții materiale și să te rupă cumva de această pledoarie către cunoaștere. Faptul că reziști de atâta timp, pentru mine nu poate fi decât chapeau. Mulțumesc din suflet, multă sănătate și să curgă literele din pana ta în continuare. Mulțumesc și dumneavoastră, dragi prieteni, că ne-ați urmărit. Ne întâlnim joia viitoare la o nouă ediție a emisiunii Lumea în care trăim și nu uitați, construiți în bine lumea în care trăim. La revedere și toate cele bune!